Exercițiul 30 până la box, subiectul 3, exercițiul 2b. Trebuie să arătăm că integrala din expresia aceasta este egală cu 2. Pentru asta înlocuim mai întâi f de x și avem integrala de la 1 la 6 din f de x este 3x plus 1 supra radical din x plus 3 și minus 3x. Totul de x va fi egal mai departe cu 3x cu minus 3x se simplifică și ne rămâne integrala de la 1 la 6 din 1 supra radical din x plus 3 de x. Pentru asta folosim metoda substituției și avem egal cu pe t îl notăm cu x plus 3 și avem acum derivarea dt este egal cu 1 ori dx, adică practic știm că dx este egal cu dt. Mai departe schimbăm și capetele, astea sunt pentru x egal cu 1 și x egal cu 6, deci pentru x egal cu 1 ne rezultă că t este egal cu 1 plus 3, adică 4. Și pentru x egal cu 6, ne rezultă că t este egal cu 6 plus 3, adică 9. Mai departe, va fi egal cu integrală de la 4 la 9 din 1 supra radical din t dt. Egal cu integrală de la 4 la 9 din pe radical din t îl putem scrie ca t la puterea 1 pe 2 și va fi 1 supra t la puterea 1 pe 2 dt. Mai departe, egal cu integrala de la 4 la 9 din pe 1 supra t la 1 pe 2 putem scrie ca t la minus 1 pe 2. Acum, cu formula ne va da t la puterea minus 1 pe 2 plus 1 supra minus 1 pe 2 plus 1. Totul de la 4 la 9. Egal cu t la puterea minus 1 pe 2 plus 1 înseamnă t la 1 pe 2 supra 1 pe 2 de la 4 la 9. Adică 2 ori t la 1 pe 2 înseamnă 2 radical din t de la 4 la 9. Acum va fi 2 radical din 9 minus 2 radical din 4. Adică 2 ori 3 minus 2 ori 2, care înseamnă 6 minus 4, adică 2. Salvează videoclipul, o să ai nevoie.